Salut, băieți! Vă băgați la un Game of Thrones la care câștigă primește o masă la sushi. Capa! Pa, capa, capa! Ai, capa, e... Ai, cam grav. Hai, pa. Hai, tu? No zi, bă, cum îi? Să mă mai tăchem la videourile astea că și-o luat și ăsta din banii. Ia uite la ei. E bun, tati. Extraordinar.